Atunci caută Amalia pe Ioana Maria, cere acceptul să lucrăm cu ea și pentru ea și spune-ne cum o percepi. Da. Ai găsit-o? Am găsit-o, dar înainte de asta mi s-au arătat mai multe flash-uri și am cerut stabilizare la una singură și am găsit-o ca un fel de deal. O fată cam la 7, 8, 9 ani, să zic cam așa, e pe spate, nemișcată, am perceput că are ca doi colți în genunchiul stâng, sub genunchiul stâng, a fost mușcată de un șarpe veninos, e pe spate, e semi-paralizată, nu poate să se miște, dar cum să spun, îi se contractă ochii foarte mult. Și ce percep ciudat este că e ca un fel de croncan din ăsta, de cioară, croncan, zic bine. Stă pe pieptul ei cu ghearele înfipte așa în pieptul ei și o ciocăne în ociugule de ochiul stâng. Iar pe ea, ca parte subliminală, am găsit-o stă așa pe vine, cum ar veni aplecată, pe vine, e mai... Cum să spun? Gârbovit așa sau cum? Nu. Mă refer, cum să spun, partea ei subliminală stă lângă fetița asta, cum ar veni pe vine, dar deja e, cum să spun, parcă a crescut, adică mă așteptam să-i găsesc partea subliminală, oarecum ieșită din copilul ăsta, gen copil. Dar nu e, copilul ăsta este ea și partea subliminală arată, cum să spun, mai înaltă, arată ca o doamnă, cum ar veni, ca o domnișoară, nu doamnă. Are o pălărie albă cu un smog din ăsta de flori aici pe partea stângă, deasupra la pălărie. Florile sunt roșu cu alb și cu verde și are o rochiță din asta, gen perdeluță, așa, tot așa, cu tente de flori roșu cu verde, cu galben, cu alb, așa, dar nu este, cum să spun, parcă am vedea noi pe un videoclip silueta unei fantome, deci nu este tactilă. Să înțeleg că tu vezi două aspecte acolo. Una, sufletul ei care arată ca o domnișoară cu pălărie și una în fizic, copilul gârbovit de acolo. Da, dar e tot ea copilul gârbovit. Am înțeles, deci sunt separate. Corect. Copilul este în fizic, într-o viață și Da. sufletul stă lângă ea, imaginea dintr-o altă viață, ca domnișoară. Dar nu este că... Sau poate din aceeași viață. Domnișoara se uită la copil, îl vede, e ca și când stă acolo. Și acum când am întrebat-o de ce stă acolo, îmi spune că ăsta este momentul când aici sunt cele mai mari emoții de frică, de singurătate, de neputință, mai ales că fetița, fiind semi-paralizată, a simțit tot ce se întâmplă în corpul ei, atât de la veninul șarpelui, cât și ciupiturile astea de la croncan. Fetița încă este foarte speriată acolo, fetița încă este în durere acută și cronică acolo. Iar ea, ca parte subliminală, face ce face și se duce tot acolo lângă fetița aia, ca să-i ofere stabilitate, să nu se mai simtă singură. Să o sprijine într-un fel. Da. Bun. Cu câte vieți în urmă s-a întâmplat asta? Da. Asta s-a întâmplat acum 6 vieți, îmi spune. O altă imagine care mi s-a arătat în flash-urile alea, am perceput-o ca fiind lunetist. Am perceput-o ca fiind lunetist activ, dar percep că tot cu ochiul stâng îl ține deschis și am văzut o chestie, își tot cronometra cât poate să țină ochiul ăsta deschis fără să clipească. Asta s-a întâmplat înainte cu 6 vieți sau mai încoace? Asta e precedenta. Ok, e proaspătă. A fost lunetist. Corect. Mai mi s-a arătat o imagine, dar tot așa, pe repede înainte, în care pe undeva prin Franța, pe undeva prin sudul Franței,
Are pălărie din asta, respectivul de francez, încă pălărie de aia Da? ciudată, strânsă, așa. A venit și a luat-o, foarte bogat, el foarte frumoasă. A venit și a luat-o din satul în care locuia, deși ea nu era văduvă, ea avea soțul în război, dar ceva de genul s-a îndrăgostit de ea și a venit și a luat-o. Iar ea, ca să poată să ofere stabilitate și hrană și totuși să aibă un spate bărbătesc lângă ea, e ca și când ăștia doi copii, tot două fetițe percep, îi lasă la surorile ei în casa respectivă, la mamă și la surorile ei. Și pleacă cu bărbatul de mână. Tot așa, fetele au, una dintre ele are în jur de 3 ani, cealaltă are în jur de 6-7 ani, cam așa. Dar fetele sunt îngrozite că pleacă mama de lângă ele. Adică fetele nu pot să înțeleagă că mama pleacă pentru binele lor. Da, da, da. Și nu acceptă, nu suportă despărțirea, da. Nu. Uită-te, Maria, dacă fetele de acolo le regăsești în viața aceleași și cei doi bărbați. Dacă pe care din ei îi regăsești, dacă regăsești vreunul în această Care viață. cei doi bărbați? Cel cu care a plecat și cel care era în război, sau cum ai spus. Ăla din război nu mi-apare. Nu l-ai Mi-a văzut. apărut doar că nu l-am văzut, dar cel cu care a plecat bogatul, văd cordon în viața asta lângă ea, de ce soțul. Actualul soț. Bun. Păi am înțeles. Și ambele, toate 3 femeile din viața respectivă, surorile ei și mama lor de acolo, bunica copiilor în viața respectivă, la fel, au cordoane aici, lângă ea. Deci toți sunt karmici, aproape toți sunt karmici. Toți sunt karmici, toți. Păi am înțeles foarte bine, Amalia. Câte vieți are ea pe pământ, Amalia? 389. 300? 389. De unde a venit? Andromeda și Venus e cam între, predominant. Mai are ADN-uri și după inscripții în ADN-ul ei și după alte planete, dar astea îmi sar cel mai proeminent în ochi. A vrut să vină sau a fost obligată? De ce a venit pe Terra? De bunăvoie îmi spune că a venit pe Terra. De ce? A venit să-și dea masterul. A venit să recreeze, a venit să reconsolideze, a venit să se reîntrupeze, a venit să se reasambleze, a venit să se redescopere. Îi plac provocările. Cunoștea regulile de pe Matrix, din Matrix, faptul că își uită toate puterea, în teorie toată lumea le știe, iar pentru unele suflete atât de avansate, ăsta este punctul cheie, punctul forte. Faptul că trebuie să o ia de la zero. În momentul când vrei o provocare extremă, asta este cea mai bună. E ca și când mi-arată ca și când ești full cu de toate, ești oarecum plictisit, adică deja cunoști absolut totul și cum să spun, mi-arată ca și când ar fi o pușcărie în mijlocul oceanului. Și a zis, ia să văd ce e acolo. Nu ia să văd ce e acolo. Știe că e acolo, dar ceva de genul, se știe că din închisoarea aia nu prea ai cum să ieși. Și ea, fiind balene, fiind rechin, fiind crocodil, fiind toate ligioanele periculoase prin apă, și a zis, ok, mă duc acolo, știu că este riscant, dar vreau să văd, pot să ies, trebuie să existe o șansă de scăpare. Așa și cu ea. Ce exemplu prost. Da, e logvent. Hai să vedem cu câtă energie a sufletului a rămas în urma acestor experiențe. 48. Știe unde se află restul de energie? Cea mai mare energie se află în viața cu copiii și cea mai mare se află cea mai multă se află la fetița care e ciugulită de croncanul ăla. Viața din acel moment. Și o mică parte în contracte. Cu siguranță a dezvoltat multe frici acolo, printre alte emoții.
în viața de fetiță mușcată, da? Foarte multă neajutorare, suferință, durere și nevoia de a fi salvată. Părăsită, abandonată, Da, e ca și când își așteaptă să o salveze cineva, tot așteaptă să vină mama să o salveze, așteaptă să vină cineva să o salveze. Ce s-a întâmplat mai departe în viața ea? A murit acolo sau a fost salvată de cineva? Păi acolo moare, acolo murit a acolo. rămas, Da. da. De asta și-a și lăsat acolo energie, da, am înțeles. Bine, Amalia, hai să-și recupereze toată energia și să vedem, Ioana, dai comandă, pentru că tu vrei acum, la acest moment, te-ai hotărât să înțelegi unde ți este energia, să ți-o recuperezi și să vezi ce s-a întâmplat, cu cine ai colaborat până acum, de cine te-ai lăsat influențată, impresionată, manipulată și chem, te rog, toți prietenii, toate entitățile cu care ai colaborat și cărora le-ai lăsat din energie, din toate timpurile până în prezent, cât număr eu până la 3, în gândul tău, chem să se prezinte în fața ta, pentru că decizia ta are putere de lege în corpul tău. Totul se întâmplă în câmpurile tale. 1, 2, 3 și toate entitățile, cu toate contractele, punctele, subpunctele, copiile, hologramele, amprentele, sunt aduse cu ei cu tot în fața voastră, acum. Cine e? A venit primul Satan, am făcut și foc, am făcut camera, a aruncat contractul, Lars a dispărut. După aceea a început să vină primul om, a venit Belzebut, a venit Iahve, a venit Azazel, Anubis, Astor își zice, a venit 2 insectoizi, ăștia spă hibridare, văd că au contracte, a venit Lilith, Isis, Toh și mai sunt 2, 4, 6, 11 hibrizi reptilieni. Au aripi ăștia și-s negri, culmea. Ăștia sunt periculoși. Sunt răi, sunt rebuturi, sunt un fel de rebuturi, da. E o hibridare între draconieni și reptilieni. Dar culmea e că deși sunt negri, au solzi pe ei, aripile sunt ca de liliac, fața ca reptila, dar mai degrabă, deci e reptilian, dar pare mai degrabă tot un fel de liliac mare, mare. Și au coarne. Da. Au pe suferință, au pe stopare, oprire, jertfă, foame, neajutorare, iar jertfă, îngenunchiere, asuprire, astmuțire, gelozie, neputință, iar nedreptate, nevoia de a pleca, separare, injurii, abuz, da. anecdodă. Nu mi-arată nimic când citesc cuvântul ăsta. Anecdotă? Anecdodă. Nu știu. Amorțire, stagnare, suprimare, judecare, pedeapsă, sentință,
distanțare, abrogare, jenă, și mai e unul, dar e șters. Și mai e ăsta de Matrix. Amalea lui Toh, ce energie îi dădea, pe ce frecvență, ce suferință? Dacă poți să citești lui Toh. Contractul cu Toh. Jertfă, Așa. jertfă, condamnare are ăsta, asuprire are ăsta, jenă are ăsta, rușine are ăsta și mai e una, dar e ștearsă. Aș zice totuși neputință dacă mi s-ar reproduce cu cerneală ce scrie aici. Cam așa îmi dă senzația. Neputință sau stăruință, ceva de genul. Da. Spiritul ei e cu ea, Amalia? Da. Ok. Faceți acum, Ioana, un foc purificator de frecvență corespunzătoare pentru a arde absolut toate aceste contracte pe care le-ai încheiat cu ei din diverse motive, din necunoaștere, din uitare, din neștiință, din înțelegere, când te-ai aruncat în această aventură periculoasă, ca să te ajute, ca să te susțină și așa mai departe, pentru că ți-ai uitat puterile tale. Creezi un foc purificator și dai comandă ca toate aceste contracte să ardă acum, pentru că tu te-ai hotărât să te debarasezi de ei, să-ți preiei puterea și toate valorile, calitățile tale și libertatea de a-ți crea singură realitatea, experiențele de acum încolo, și le dai comandă să arunce toate aceste contracte cu tot ce conține în focul purificator. 1, 2, 3. Pentru totdeauna, absolut toate, din scoarță în scoarță. Acum se ard. Da. Bun. Au plecat toți? Da, instant s-a realizat, am închis portalurile acum. Bun. Și Iahve, cu mențiunea toate botez, cununii, toate cele. Asta a specificat spiritul meu, toate ritualurile de cununie și de botez. Ok, noi mergem mai departe să vedem acum ce implanturi au lăsat, ce blocaje, ce... Păi, în primul rând are un implant în spatele ochiului stâng. Da. Este un implant în formă de gogoașă care în momentul când vede stimuli la care ar trebui să pună limite, percep că se inflamează. În momentul când practică detașarea, se retrage. Oricum noi îl scoatem de acolo și... Da, l-am scos. E creat de mult implantul ăsta, Amalia, sau din viața asta, sau din viața de lunetist, sau când e creat implantul? Nu, e creat de dinainte de moartea respectivă a fetiței. Ca copil. O chestie care, acum după ce l-am scos, percep în spatele ochiului că e, cum să spun, ea cam afectat mușchii, nervii, știi? Da. Dacă a fost vechi, da. A fost, ochiul ăsta, cum să spun, implantul ăsta s-a mărit treptat și e ca și când ochiul și-a pierdut mobilitatea de a ieși, de a se mișca, de a se comprima, de a se mări, de a se, știi? Da. S-a degradat mușchiul și nu mai susține. Și nervul. Și nervul, da. Așa. O să vedem la sfârșit ce putem să-i facem când o să activăm frecvență. Îi mai percep pe spate, pe stângul, îi percep pe umărul stâng până jos la șold, îi percep un șarpe care tot se unduie și merge, iar se unduie, iar merge, iar se unduie. Știi? Asta îi provoacă frică. Asta îi provoacă vinovăție, asta îi provoacă mâncărime, asta îi provoacă agitație, dar și gelozie. Îi provoacă o nervozitate atât de mare încât le activează pe toate astea care le-am menționat. Da.
Scoatem și aruncăm în focul purificator, destructurăm acum pentru totdeauna tot ceea ce are în corp, ca blocaje și implanturi. Da? Partea dreaptă a gâtului cu umăr, cu piept, dar și cu spate totodată. Îi percep ca niște ciorchini de... Parcă ar fi niște râme din astea multe încolăcite una în alta, știi? Rotunduri, gâlme de-astea așa. Da, da, da. Dar se mișcă. Deci se hrănesc. Îi iau energie, da. Cum să nu? Totodată îi formează și un mediu acid. Da, da. 2, 4, 6, 7, 8, 9 gâlme din astea sunt. Unde sunt? În partea dreaptă, de la omoplat până spre piept, până deasupra sânului. Acolo unde simte ea ceva, parcă a zis. Da. Au fost și pe stânga, dar percep că s-au mutat. Văd canal în care s-au mutat pe partea cealaltă. Scoatem tot. Oricum percep că îi scot, percep că are și frică de viață. Are incertitudinea de viitor, are foarte mult frica de stagnare și frica de ridicare în zona asta. Chakra gâtului dezechilibrată, chakra celui de-al treilea ochi dezechilibrată. Îi șterge acum niște amprente ale unei cruci din cap. Da. La inimă, toți pereții interni, dar cum să spun, partea din spate inimii, e, cum să spun, parcă ar fi un horn din ăla de sobă, de-aia neagră, tuci. De acolo și senzația câteodată că orică îi bate inima mai repede, orică îi bate așa înfundat, știi, ca o frică din aia apăsată. Da, zice, că te simte un tremur în piept, gât, corect, în picioare. De aici. Când vrea să facă ceva nou. Alte ori chiar fără motiv. Da, corect. O altă chestie care îi afectează sângele. Nu-i transport, e ca și când inima se forțează foarte mult să pompeze sânge. Ea pompează sânge, dar cum să spun, parcă 3/4 din oxigenul și din mineralele care le conține sângele, parcă rămân aici în inimă să o țină în viață, să o întrețină. De acolo și senzația câteodată că e prea cald la mâini, că transpiră la mâini, că transpiră sub sânii, că are picioarele reci și că îi tremură picioarele, știi? Îi mai scoate un implant în formă de... Arată cam ca un test din ăla de sarcină din intestinul gros. Da. La fel îmi vine să spun că implantul ăsta i-a făcut viața grea și amară. Îi scoate niște paraziți astrali din ambii rinichi. Nu-i percep avorturi, în schimb, dar văd că a fost hibridată și extrahibridată și extrahibridată. Vezi dacă are inclusiv, da? Inclusiv văd că are cordoane cu niște clone care acum se duce spiritul ei să-i le destructureze. Mai exact, are 6 clone. 2 dintre ele sunt în orașul artificial și 2 sunt pe Terra. Și încă 2, aș zice Matrix-ul fals, nu știu de ce îmi vine chestia asta. Ni le-a destructurat acum.
Îi percep zona genitală foarte comprimată, parcă a suferit foarte multe abuzuri sexuale de la diversi bărbați. Foarte multe răni îi percep pe col. Da. Încă mai poartă însemnele la genunchiul stâng, sub genunchiul stâng. Încă mai poartă însemnele mușcăturii șarpelui respectiv. Oricum are o chestie cu șerpii. Clar, are o frică de șerpi, o fobie, Și nu neapărat doar de șerpi. Aș zice și șoporele că sunt încadrate la fobia asta. Simți fobie față de categoria asta, Ioana? Probabil de șerpi mi-e un pic frică, dar N-ai nu conștientizat, știu n-ai avut de-a face cu ei, în viața asta. Nu. Nu-mi place așa, nu-mi place ideea să-i văd, dar Bun. Chakra rădăcină, la fel, destul de blocată. Și mai percep, are galoși de plastic în ambele picioare, până la gleznă, chiar din sus de gleznă e cauciucul ăsta ridicat un pic. Aici îi blochează împământarea. Știi ce îmi vine să-i zic? Că în momentul când își face împământarea, parcă simte că și când ai trece cu piciorul așa peste un ciob, aș zice mai degrabă oarecare usturime, oarecare o senzație ciudată simte în tălpi când își face împământarea. Ca și când se hrănește cu propria energie. Păi la ce are în picioare? Na, afară cu el. Gata. Structurat. Ca unde de formă am văzut că îi scoate durerea, îi scoate vinovăția, regretul, apatia, rezistența la schimbare, plictiseala, monotonia, ura, furia, mâhnirea, supunerea, nevoia de sacrificiu, i-a scos vinovăția, frica de schimbare, frica de viitor, frica de moarte, frica de trădare și frica de alungare. Nu-i mai scoate altele, mi-a blocat. Vrea să știe dacă tiroida cu noduli, chisturi și formațiuni suspectă pe partea dreaptă este malignă sau benignă, dacă este cancer. Nu, n-aș încadra la cancer, pentru că în energetic percep că au dispărut. Și nu era formațiune din carnea ei. Ți-am zis, parcă erau așa, ai văzut vreodată cum arată limbricii încolăciți, mulți? Cam așa arătau formațiunile astea. Adică nu era din carne. Erau mai mult energetic, dar condensată, erau ca râmele. Fix ca râmele. Da. Că medicii nu i-au văzut, de asta medicii nu i-au văzut. Păi n-aveau ce să-i vadă. Și n-au știut să se pronunțe asupra... Corect, n-aveau ce să-i vadă și, într-adevăr, dacă ar fi înțepat, le-ar fi multiplicat. Dar n-aș putea să încadrez, adică în momentul când spui tu acum dacă e malign, benign sau nu, mie îmi rămâne imaginea așa, adică nu încadrez nici la. Ok, e perfect. Da. Așa, să văd dacă mai are ea. Fumatul, care este motivul pentru care fumează? Nu i-a ajuns laptele, îmi vine să zic, în copilărie. E ca și când parcă a fost îndepărtată de mamă, parcă a înțărcat-o mama prea devreme sau nu i-a dat lapte. E, cum să spun... O compensare a unei nevoi. Un gol umplut. Un gol în gură. Parcă nu s-a săturat, parcă și dacă i-a dat țâță, parcă ea nu s-a săturat. Simte nevoia să tragă non-stop din ceva, dar ți-am zis, percep un gol în gură. Asta mi-arată o gură mare și goală. Simte că activează frica de boală și de moarte. Da, are legătură cu ce spui tu.
că rămâne flămândă, că rămâne Mhm. neasigurată de ceva. I-a provocat vaccinul anti-COVID daune în corp, zice? Da, la Da. inimă. Bun. Hai să mergem acum să-i curățăm liniile de potențial de suferință și restul Cordoanele. punctelor. Sau liniile. Liniile. Liniile de potențial de suferință, deconectări de la egregoare și după aia liniile. Și după aia... Are o chestie cu părăsitul pe liniile astea. Părăsit, înșelat, trădat, îngenunchiat, plâns, jelit. A fost Are supusă multor suferințe de genul ăsta, inclusiv când era fetiță atunci și acolo. Da, a trecut prin foarte multe chestii singură. Da, asemănătoare. Mhm. Le-a Da. destructurat. Nu. Percep că spiritul nu i le-a curățat, dar i le-a destructurat direct. Bun. Să-și creeze altele noi acum. Ioana Fizică acționează și tu cu gândul, cu imaginația și spune acolo, propuneți că dorești sănătate totală, perfectă, în măsura în care corpul acceptă și poate, într-un ritm în care să nu intre în suferință, să se vindeci inclusiv ochiul și tot ce trebuie, să te înțelegi bine cu familia, cu soțul, cu copiii și cu tot ce vrei tu, pe linia profesională, să se creeze 86%. compatibilitate cu actuala... Bun. Atunci să se pună în ordine, din toate punctele de vedere, Ioana, să te organizezi așa încât să-ți facă plăcere ce faci și să continui atâta timp cât poți și ești în siguranță. Foarte interesantă care mi-o arată aici. Percep foarte multe, face foarte multe torturi supraetajate cu foarte multe flori colorate pe ele. E o chestie care îi mărește bugetul, i-am auzit spiritul că spune, dar să știi că o percep foarte, foarte încântată, adică iese de mâna ei niște torturi, dar ți-am zis, supraetajate, foarte colorate, flori din astea gen crini, așa, cu mov, cu lila, cu alb, deci e... Bun, wow. Deci după ce s-a eliberat de aceste blocaje, emoții și programe și implanturi și contracte și toate cele, s-ar putea să se simtă în formă și să inventeze și alte modalități de a lucra în zona asta ca să fie mulțumită și să câștige financiar, astfel încât să continue, să o atragă, să-și practice meseria. Foarte bine, Ioana, foarte bine. Dă-ți voie și creează, pentru că acum ești liberă și ai toată energia la tine. Deconectare de la egregoare, conștiințe colective, astrale inferioare și entități câmpurile lor, pentru că a avut de-a face cu ele. Ok, și niște influențe ale tarotului văd aici. A practicat cândva? Eu fi ghicit vreun an tarot în cafea. Viața asta se poate. Gata, da? Bun. S-au rezolvat toate. Acum să chemăm persoanele din viață pe care le-a întâlnit ea de când s-a născut până în clipa de față. Chemi în gândul tău toate persoanele pe care le-ai întâlnit, Ioana, ca să cureți toate aceste cordoane, să te eliberezi și să eliberezi, așa încât să te simți puternică și tu și ei, liberi, și să vă înțelegeți foarte bine. Așa că poți să-ți chemi cine este aici. Mama trăiește, sora, da? Mama, sora, încă o femeie a venit, soțul, cele două fete sunt deja acolo și au mai venit doi bărbați, care tot din familie aș zice că face parte la cum îi percep, și încă două femei. Atât. Restul n-a venit nimeni. Mi-a arătat colegi, prieteni, de școală, probabil le-a tăiat. A, mai lucrat pe ele, se poate. N-a rămas decât ce e karmic. Atât. Bun. Ce e de rezolvat și ce e karmic. Asta înseamnă că a conștientizat, i-a eliberat și a acceptat experiența cu ei. Și pe astea a încercat să le taie, dar nu s-a concentrat suficient. La astea karmice e mai dificil puțin de curățat. Că sunt mai accentuate, mai încărcate. Da, sigur.
Bun, hai Ioana, acum la treabă. Acum ai ales și te decizi cu toată hotărârea ta să cureți toate aceste cordoane cu iertare, iubire, acceptare, astfel încât destructurezi tot ceea ce ai creat greșit cu gândul, cu vorba și cu fapta la adresa tuturor din toate timpurile până în clipa de față, pentru că, iată, majoritatea au fost, aproape toți au fost karmici, așa că din toate viețile și timpurile alegi să ierți, să-i accepți cu toate experiențele pe care le-ați avut în comun, pentru a te elibera și a elibera pe toți pe care i-ai întâlnit. Cu toată ființa ta decizi acum să eliberezi, să ierți, să-i accepti, să eliberezi. Pentru totdeauna. Ca să aveți relații noi, puternice, frumoase, armonioase. Uite, ce pot să spun de... Fată. Văd o legătură de ambele fete. Așa. Văd o legătură între ele foarte profundă cu bunica și cu sora ei și mai e o femeie. Nu știu, tot îmi vine să zic asta e cumnată. Nu știu de ce, dar îmi vine să zic asta e cumnată. O legătură foarte profundă dintre femeile astea două și bunică cu fetele. În energetic, dacă mă întreb pe mine, n-aș ști să-ți fac diferența care dintre astea trei, afară de a noastră, da, care dintre astea trei e mama la fete. Deci o legătură din asta extraordinar de puternică, în sensul că și dacă am văzut că bunica a fost puțin mai categorică cu una dintre fete și ceva de genul stai drept și stai frumos că așa trebuie în momentul ăsta, că așa îi dă bun simț, fata cea mare imediat s-a conformat și i-a zâmbit așa cu dragoste bunicii, adică nu s-a spărat pe bunica. De ce nu are o relație echilibrată cu fata? Simte Încă... uneori că o urăște. Da, Fata o urăște. pe ea. Nu e faza că nu are încredere în ea, asta una la mână, e din viața respectivă în care ambele fete au crezut că le-a abandonat, că le-a părăsit. Au rămas cu durerea. Au rana de abandon fetele? Și de abandon și de trădare și de părăsire și de comparație și de nedreptate și sunt pline de rănile astea. Deci tocmai de aceea și tensiunile care le percep la durerea asta de cap și de burtă care o percep la fată, în special acum, nu știu de ce îmi vine să spun în special acum, e chestia aia, e frica aia constantă care nu poate să-și o exprime, ceva de genul parcă se așteaptă să plece mama. Parcă se așteaptă să plece mama și ea din durerea aia că nu știe să-și o exteriorizeze, da. Parcă simte că o ia cu dureri de burtă și că îi bubuie capul. Dar de frică că pleacă mama și că o părăsește din nou. Deci la ele rana asta e foarte activă. Da. Și relația dintre cele două fete, de ce nu e una armonioasă? Pentru că au dat vina una pe cealaltă de plecarea mamei. Că n-ai fost cu minte, că din cauza ta, că ai făcut așa, că ai zis așa, probabil. Că ai venit tu pe lume și că a trebuit să fie mâncare mai multă și haine mai multe și că din cauza asta mama a fost nevoită să plece. Asta la altă, că din cauza ta că ești mai mare și că n-ai ascultat-o, a trebuit să plece, că ai supărat-o, că n-ai ajutat-o la treabă și tot așa. Și cu sora avu karmic, pentru că zice că se înțelege foarte bine, deși distanța e mare între ele. Fizică. Da, ți-am spus, sora este una dintre cele trei mame ale fetelor. Da, cum s-ar percepe ele. Sora este una dintre și cealaltă i-a fost soră în viața aia, care a rămas să-i pe grijă de copii acasă și chiar le-a crescut ca și când ar fi fost ale lor. Bun. Curățat cordoanele și echilibrat, tăiat. Oricum, fata mare e aproape să iasă din câmpul mamei. Aproape, nu este ieșită, dar e aproape. Încă n-a ieșit? Bun. Hai și la transgenerațional acum. Tatăl decedat îl visează rar și atunci apare bolnav, supărat și flămând. Da, are nevoie de ceva? Da, are nevoie de... El zice că de dreptate, dar percep că și el și-a însumat lucruri care nu-i aparțineau. Pentru el a fost plată karmică ceea ce s-a întâmplat acum cu fetele.
doar că n-a plătit el karma, ceva de genul, bine, el a plătit karma, dar fetele se simt puțin îndreptățite, dar pentru el e o plată karmică profundă ceea ce s-a întâmplat față de fratele lui. Și nu doar de frate, și de băiatul fratelui, la fel. A făcut de comun acord pentru casă să-i cedeze fratelui și nu fetelor, sau a fost o înșelătorie ca să-și plătească karma? N-a știut. Nu, n-a știut. Și totuși îmi vine să zic că asta s-a întâmplat lucrul ăsta, ceva de genul... după moartea lui sau înainte? Deși încă îl văd în fizic, totodată mi-apare și mort, adică imediat atunci. Amnezia aia atunci. Dar n-a știut. Deja păcălit, da, într-un fel. În fizic n-a știut. Okay. Deci în fizic n-a știut, n-a apucat să știe, dar când s-a ridicat în energetic, parcă s-a aștepta. Îmi spune că s-a aștepta la chestia asta. Are atașamente față de pământ. De materic, nu neapărat de pământ. Poate să-l ajute Ioana acum și să-i transmită să deconecteze de tot ce este lumesc, de pământuri, de case, de astea le știi. Facă. De ce? Pentru că de-abia așteaptă să se întoarcă, să-și rezolve treburile lăsate neterminate. Păi da, dacă se deconectează, nu mai trebuie să se întoarcă și va fi mai fericit și se vor rezolva. Nu vrea să facă lucrul ăsta. Da, este foarte atașat de ceea ce s-a întâmplat, e clar. Cum poate să-l ajute Ioana? În primul rând, spiritul ei spune să nu se mai gândească cu nostalgie că a pierdut. Ea n-a pierdut nimic, că ea n-a avut nimic. S-a echilibrat ceva. Asta nu înțelege ea. Ea o percepe ca pe o păcăleală și ca pe o pierdere, dar nu este nici păcăleală, nu este nici pierdere. Păcăleală ar fi fost în momentul în care ea ar fi cumpărat un teren și cineva ar fi păcălit-o și l-ar fi luat. N-a câștigat, n-a pierdut. Corect. Ea trebuie pentru că ea trebuie să se detașeze și să se degajeze de gândul ăsta că a fost păcălită la moștenire. Nu, n-a fost păcălită și în mod normal moștenirea asta e o vrăjeală de-a Matrixului, spune spiritul ei. N-a fost obiectul ei, n-are de ce să se oftice. Da. Asta cum doresc de la tata, n-are nicio noimă. Astea sunt chestii pur pământești. Da. În momentul în care ea se gândește cu regret, cu nostalgie, supărare, cu oftică, toată senzația asta eu trimite pe cordon tatălui. Și contribuie la răutățirea situației. La supărarea lui. Da. La nevoia lui de a se întoarce, la nevoia lui de a nu sta să se odihnească, de a nu sta să se gândească la ce a făcut și la cum a făcut. Deci dacă vrea să-l ajute, este să nu se mai preocupe de aceasta, să-și scoată din minte tot această întâmplare, să-i accepte și să ierte tot ce s-a întâmplat, da? Îl ușurează și pe el. Așa ar fi cel mai bine și cel mai indicat. Dar acum depinde de ea ce alege să facă. Da, ea deja. Între timp, curățat, ea lucrează între timp, percep că îi mulțumește, percep că își cere scuze în fața lui, percep că și el își cere scuze în fața ei și îi spune că atât a putut să facă și că se bucură pentru tot ce a făcut față de ele. Și l-am auzit pe el zicând ceva de genul, poate ne vom reîntâlni cândva. Uite, Ioana, poți să-i transmiți acum, să-și caute, să se uite adânc în nucleul sufletului lui, oriunde s-ar afla, și să-și caute puterea, să-și caute libertatea, să-și caute iubirea adevărată, acceptarea a tot și toate și să-și cheme spiritul pentru a-l susține, căci doar spiritul îl poate ajuta și îl direcționa către un portal care este lui cel mai bine ca să se elibereze, să fie fericit, mulțumit și să ierte, să accepte tot ce s-a întâmplat, pentru că este un jocul vieții prin care nimeni nu este vinovat, ci sunt lumi care ne coordonează, ne dirigează către o întâmplare sau alta și noi nu avem fermitatea suficientă ca să ne menținem ideea și ne lăsăm păcăliți. Nu face. Poate să înțeleagă asta? Nu poate. Nu face. Să o înțeleagă când va veni timpul. Bun. Informația să o transmită, dacă e de acord, Ioana.
A transmis-o deja. Și cred că vrea, pentru că îi vrea binele și să se deconecteze ea, acceptând, iertându-l, acceptând experiențele ca fiind lecții din care a învățat și din care a ieșit mai puternică. Da. Și să rupă toate aceste cordoane cu toți și toate. Bine. Vrea să-și cheme spiritul să vadă dacă îl percepe. Cheamă Ioana spiritul, parcă mi-amintesc că mi-ai cerut în subiect. Dacă nu confund Da, e eu. acolo. Ioana, spune să te atingă pe undeva pe corp ca să vezi dacă îl percepi. Și spune-ne și nouă dacă îl percepi. Vorbește cu el tot ce știi tu că e necesar să-i spui, să-i transmiți că îl iubești, că ai nevoie de el, că vrei să te recuperezi, să-ți amintești de tot și toate câte e necesar ca să mergi către o experiență benefică pentru toate părțile tale. Și spune-ne dacă îl percepi. Nu, Mm? nu cred. Bun. Pe umărul drept și pe piciorul stâng a atins-o. Iată, acolo unde ai nevoie, probabil, ca să te susțină energetic. Hai să mergem mai departe, facem conexiunea cu energia pură a Pământului, Ioana, că acum poți, ești curată, ești eliberată și îți imaginezi din centrul tălpilor tale două fascicule de energie luminoase, groase, care cresc, se adâncesc până în centrul Pământului și te conectezi cu energia pură a Pământului acum, cu iubire și recunoștință pentru toată susținerea pe care ți-a oferit-o până acum și de acum încolo până la plecarea ta din această experiență. Și după aceea te deconectezi. Dar până atunci te conectezi și simți puterea și susținerea energiei Pământului. Te vizualizezi ca fiind o lumină tot corpul tău până în creștetul capului. Și din creștetul capului un alt fascicol de energie se revarsă în jurul tău și caută frecvența energiei pure a sursei și conștiinței universale la care te aliniezi și îți cauți matricea ta originală și originară din sursă. Și îți regăsești toate valorile tale cu care te întorci înapoi în corpul tău și îți activezi toate memoriile și puterea inimii, accepti și integrezi energia masculină cu energia feminină, integrezi cele trei părți, suflet, spirit, minte, În inimă. în inimă. Acum îi activăm unde am zis, la gât. Am făcut-o deja. Așa. Nu la gât, la ochi, și la ochi la gât și la gât. inimă. Așa. Bun. Se lucrează. Echilibrăm centrii energetici, restabilizăm câmpurile după culoare, mărime, formă, astfel încât să aibă protecție totală și permanentă. Extindem energia și curățăm casa. Casa în care Amprenta locuiești. unui portal îi percep. Bun, deci iată că a lucrat ceva radiestezic. Da, lucrează, văd. Lucrare, e siritoare. Curățat pentru totdeauna, închis, sigilat, echilibrat energia, curățat casa cu toate obiectele și tot spațiul ei și a celor care îi permite din membrii familiei, astfel încât să șteargă tot trecutul, toate amprentele din tot spațiul și obiectele casei ei. Și ne uităm la robinetul abundenței. Hai să văd dacă mai are vreun subiect. Acum curge mai mult. Curgea și înainte, dar mai spre picurat, așa. Acum percep că s-a format fluxul. Spiritul ei spune câteodată să plângă. Eliberarea vine. E ca și o ploaie din asta care spală un ciment murdar. Da. Și să nu își mai ascundă emoțiile de joasă vibrație, să nu încerce să mai sară praguri, ceva de genul, ok, simt vinovăție, dar nu e bine să simt vinovăție, hai să săr peste ea și să o pitesc.
nu să o transceandă, să o alchimizeze, să o înțeleagă. Ca și cum le-ai pune pe o tavă, Ioana, și le vezi, le analizezi, după aceea le arunci. Le arunci în univers să se transforme în energie pură. Tot ce ai ascuns de vechi, de nu mai știi, de nu mai înțelegi, la un moment dat care îți mai apar din amintiri, le scoți și le eliberezi. Da? O altă chestie care o spun, de fapt care îi vorbește cu ea și îi traduc ceva de genul că unul care spune că nu-și bagă în seamă o emoție de joasă vibrație și doar se face că trece, deși o simte, deși emoția aceea e activă, și doar se face că o... Aruncă? Nu că o aruncă, că o pitește, că o dă la spate, ăla nu se numește un om cu conștientizare ridicată, ăla se minte singur. Ăla reneagă și neagă partea negativă și o preferă pe cea pozitivă, neștiind că el trebuie să fie cu ambele. Și mi-arată ca și un ochi din ăsta Kinder, ca și când o bucată albă, o bucată neagră, ca și când trebuie să le unească ca să le alchimizeze, știi? Să le amestece, nu doar să le lipească, să le amestece. Atunci e treaba, atunci e treaba făcută. Cum ar putea să facă asta un om practic, efectiv? Un om simplu, care nu știe. Să-și simte emoția. Să-și permită să o simtă, da? Să nu mai ascundă, să zică nu mă doare, de pildă. Când îl înțeapă ceva undeva, să zică nu-i nimic, lasă că nu o bag în seamă. Nu! Să o simtă, da? Să o miroasă, să o trăiască. Cel mai bine este să o simtă. Și mai spune o chestie, asta, poți sta de vorbă cu emoție, așa cum stai de vorbă cu mine. Corect, super. O întrebi eventual ce vrea să-ți transmită. Și emoția respectivă, dacă o întrebi, ți va răspunde. Asta și așteaptă, să o întrebi. Ăsta e rostul ei, acolo. Cu zona corpului respectivă, că și corpul îți răspunde. Memoria este mereu activă. Foarte bine. Mi-arată o chestie, mă doare ficatul. Tu pui mâna pe ficat și întrebi ce emoție se află aici, să vină în fața mea acum. Și emoția respectivă vine în fața ta. Prezintă-te și ea spune furie sau vinovăție sau tristețe. Sau ce vrei să-mi arăți? Ți arăt că n-ai grijă de tine. Ți arăt că te simți responsabil. Ți arăt că... Da. Îi mulțumești la sfârșit și o transformi. Sau îi ceri să se transforme. Foarte bine, Amalia, că multe persoane întreabă cum să facă, cum să lucreze cu ei. Iată, este unul din exerciții, să-și întrebe durerea sau emoția care apare, așa cum ai spus tu. Bun. Cât la sută s-a recuperat energia sufletului? 100%. Conștientizare? 89%. Metabolizare câte zile? 7. Cum te simți, Ioana? Ai perceput ceva în corp când s-a lucrat, când s-a eliberat? Rămâi acolo că n-am terminat? Doar te întrebam dacă ai perceput ceva. Simt acum o căldură între gât și piept. Încă se lucrează, da. Permite corpului tău să lucreze. Simt nevoia să respir foarte profund. Cum? Simt nevoia să respir foarte profund. Așa, păi te-ai eliberat de asta, că erau blocaje multe. Respiră. Respiră și... Și la ochi se lucrează încă. Și să-ți amintești că dacă vreodată simți nevoia să plângi, să te duci într-un loc în care poți să te simți liberă să plângi. Așa, nu știam de ce mi-a venit de 2 zile tot să pun accent pe nevoia oamenilor unora de a plânge pentru a se elibera. Iată și Ioana câtă nevoie are. Bun. Cum te simți, Ioana? Simți vreo eliberare, vreo greutate, vreo ceva? Cum ești? Tot timpul am simțit nevoia să respir foarte, foarte profund. Da. Da, sunt mai liniștit acum. Și mi-a transpirat palmele. Da.
Sunt ok. Sunt bine. Ești bine, da? Te simți bine, da? Da, da. Uite, te-ai regăsit în descrierea Mariei? Da. Da? Da sau nu? Da. Am înțeles. Bun, ce mai aveam? Dacă mai ai întrebări și nelămuriri ceva, dacă nu, noi am terminat, am epuizat și punctele. Nu mai am decât Vrei să mai știi ceva? așa ceața asta de pe ochi, care o simt atunci când sunt cumva grăbită sau îngrijorată sau exact când am nevoie să citești ceva. Ai simțit până acum, da? Da. Atunci simt că mi se blurează. De acum încolo vezi cum te simți. S-a Bine. lucrat și încă se lucrează. Ți-a trimis frecvențe corespunzătoare pentru vindecare. Iar ceața asta era făcută de amprentele crucii de deasupra capului. Asta o împiedica să conștientizeze și să înțeleagă foarte multe lucruri. Pusă de Iahve, da? Și eu, acoliții lui, pe religie. Crucea sau... Iahve și amprenta crucii, că nu era implant, a zice mai degrabă tohăla. Aha, da. Bun, ăla știam că e periculos, de-aia te-am întrebat de el, deci iată că are creează multe blocaje oamenilor. Bun, anihilăm, decreăm, eliberăm și acum, dacă ne dai acceptul de publicare, ca să închid. Da. Mulțumesc.